Atomic Habits. Schimbări mici, rezultate remarcabile. Cu toții avem obiective și dacă asta ar funcționa așa cum ne dorim, cu toții am avea corpuri de invidiat, am fi sănătoși și am avea buzunarele pline de bani. Și un învingător și un ratat au același scop. De exemplu, la 1 martie, 2 oameni își fac abonament la sală, având același scop. Dar la 1 aprilie, unul dintre ei a renunțat, în timp ce al doilea nu a ratat nici o zi de sală. Același scop, dar rezultate total diferite. Care este diferența? Obiceiurile. Dar nu așa cum le cunoaștem noi. Cei mai mulți dintre noi considerăm că e nevoie de disciplină și efort susținut până când se instalează un obicei nou. Din păcate, exact această mentalitate conduce de cele mai multe ori la eșec. Oamenii care reușesc nu lucrează mai mult, nu se străduiesc mai tare, ci pur și simplu au înțeles 3 lucruri despre obiceiuri pe care majoritatea nu le știu. 1. Nu-și formează obiceiuri, ci își construiesc o identitate. Majoritatea oamenilor încep de la rezultatul dorit. Vreau să slăbesc, vreau să câștig mai mulți bani. Dar acesta e doar stratul de suprafață, util, dar slab. Un strat mai profund este procesul. Se concentrează pe rutine, aplicații, instrumente. Însă câștigătorii sunt cei care se concentrează pe identitate. Povestea pe care și-o spun lor înșiși despre cine sunt ei cu adevărat. De exemplu, 2 oameni încearcă să se lase de fumat. Cineva le oferă o țigară, iar primul răspunde: "Nu, mulțumesc, încerc să mă las de fumat." Al doilea răspunde: "Nu, mulțumesc, nu sunt fumător." În timp ce primul luptă cu vechea poveste, cu vechea identitate, cea de fumător, și se folosește de puterea voinței pentru a se opune vechilor obiceiuri, cel de-al doilea a scris o nouă poveste: "Nu sunt fumător." Și prin urmare nu se opune la nimic, se comportă conform noii sale identități, aceea de nefumător. Aceasta e diferența dintre schimbare de comportament și schimbare de identitate. Obiceiurile tale se vor conforma mereu cu identitatea ta, cu povestea pe care ți-o spui despre tine însuți, despre cine ești tu cu adevărat. Deci, cum te schimbi? Nu cu afirmații pozitive, nici cu vision boards, ci cu dovezi concrete. Fiecare acțiune a ta e un pas spre persoana care vei deveni. Fiecare pagină citită e un pas mai aproape de sunt o persoană care citește, învață și se informează. Fiecare genoflexiune e un pas spre sunt o persoană care face mișcare. Fiecare impuls căruia ai rezistat e un pas spre sunt în control asupra vieții mele. E un proces. Nu o să te transformi peste noapte. Tot ce e nevoie e să aduni suficiente dovezi concrete pentru persoana care vrei să devii. Decide cine vrei să fii și apoi începe să o dovedești cu mici victorii repetate. 2. Nu se bizuie pe motivație, ci pe sisteme. Oamenii nu se ridică la nivelul obiectivelor pe care le stabilesc, ci coboară la nivelul sistemelor de care se folosesc. Ce e un sistem? Crearea unui mediu în care alegerea corectă devine alegerea cea mai ușoară și la îndemână. Așează vitaminele lângă periuța de dinți ca să nu uiți să le iei. Celor mai mulți dintre noi nu ne lipsește disciplina, ci un sistem care să facă acțiunea corectă să se întâmple automat. În schimb, ne bizuim pe motivație, numai că motivația funcționează ca o baterie care se descarcă la finalul unei zile dificile. Învingătorii nu au mai multă voință sau disciplină, ci organizează lucrurile ca și cum decizia ar fi deja luată. Nu e vorba despre motivație,
ci despre crearea sistemului potrivit. 3. Nu renunță atunci când lucrurile nu funcționează. Pur și simplu știu că lucrurile funcționează. Dacă ai încercat vreodată să introduci un nou obicei, ai trecut și tu prin asta. Ai depus efort, dar nu s-a schimbat nimic. Nu înregistrezi niciun progres. Nu există nicio schimbare vizibilă. Este ceea ce numim valea dezamăgirilor. Pare că ai eșuat, dar nu e deloc așa. Imaginează-ți niște cuburi de gheață. Ce se întâmplă cu ele la minus 5 grade Celsius? Dar la minus 4 sau la minus 3, la minus 2 sau la minus 1? Nimic. Rămân la fel. Abia când temperatura ajunge la 0 grade Celsius și apoi crește, gheața începe să se topească. Majoritatea oamenilor renunță chiar înainte de acest punct de cumpănă. Succesul nu vine imediat ce începi să depui efort. Succesul răsplătește efortul susținut. Dacă în fiecare zi ești cu doar 1% mai bun decât în ziua precedentă, nu pare prea semnificativ și nici nu simți vreo schimbare. Dar dacă faci asta zilnic timp de un an, devii cu 37% mai bun. Invers, dacă faci lucrurile cu 1% mai prost decât ieri, nimeni nu o să observe, dar într-un an ajungi aproape la 0. Obiceiuri mici, aparent nesemnificative, atunci când sunt repetate, se acumulează exponențial în timp. Așa că nu te judeca prea devreme. Continuă. Noul obicei funcționează, doar că nu a atins încă punctul de topire. Recapitulare. Oamenii de succes se concentrează pe identitate, nu pe rezultat. Oamenii de succes se bizuie pe sisteme, nu pe motivație. Oamenii de succes nu renunță atunci când nu văd rezultate imediate. Ei știu că mai întâi trebuie să reziste prin valea dezamăgirilor. Acum știi de ce unii oameni greșesc în privința obiceiurilor. Dar a cunoaște problema nu e același lucru cu a o rezolva. Pentru a construi obiceiuri care durează, trebuie să știi cum funcționează. Toate obiceiurile, sănătoase și nesănătoase, plăcute și neplăcute, trec prin 4 etape de formare. Semnal declanșator, dorință, răspuns, recompensă. Revenind la exemplul fumătorului, dacă vezi pe cineva fumând, acesta e semnalul declanșator. Acesta atrage dorința, nu pentru țigara propriu-zisă, ci pentru senzația de ușurare. Urmează răspunsul. Aprinzi și tu o țigară și la final recompensa. În acest moment, creierul tău se întreabă: a fost suficient de satisfăcător pentru a repeta și data viitoare? Dacă răspunsul este da, ciclul se reia și obiceiul se consolidează. Dacă răspunsul este nu, obiceiul se pierde. Creierul nostru nu este loial obiceiurilor, ci recompenselor. Dacă un comportament aduce confort imediat, dopamină, eliberare de stres rapidă, atunci creierul îl păstrează. Dacă nu, creierul va renunța la el. De asta e așa dificil să scăpăm de obiceiurile negative și să le înlocuim cu obiceiuri noi. Obiceiurile negative oferă recompensă imediată, în timp ce obiceiurile pozitive oferă recompensă la un moment dat în viitor. Care e soluția? Pentru a construi obiceiuri pozitive, rescrie bucla obiceiului. Fă declanșatorul evident. Fă dorința atrăgătoare. Fă răspunsul ușor și fă recompensa satisfăcătoare.
1. Fă declanșatorul foarte evident. Altfel, obiceiul nu începe. Oamenii cred că au o problemă de disciplină, dar de fapt au o problemă de mediu. Creierul reacționează la ce se află în fața noastră. Dacă telefonul e pe birou, ești tentat să-l verifici. Dacă ești înconjurat de junk food, în cele din urmă o să mănânci. Nu ai o voință slabă, ci ești înconjurat de declanșatori. De asta, trebuie să faci declanșatorii pozitivi vizibili și declanșatorii negativi invizibili. Vrei să citești mai mult? Pune cartea pe pernă. Vrei să bei mai multă apă? Ține o sticlă la îndemână. Mediul ar trebui să te atragă spre comportamentul dorit, nu să te facă să mergi în căutarea lui. Când îți modelezi singur mediul, controlezi declanșatorii din jur. Dar nu numai obiectele pot fi declanșatori, ci și rutinele pe care le ai deja. Este ceea ce numim gruparea obiceiurilor. Ce înseamnă asta mai exact? Atașezi un obicei nou, dezirabil, la un obicei pe care deja îl ai. De exemplu, după cafea, meditezi 2 minute. După ce te speli pe dinți, faci 10 flotări. Transformi obiceiuri existente în stimuli pentru obiceiuri noi. Dacă vrei ca un nou obicei să se instaleze mai ușor, nu te baza pe motivație, ci construiește un sistem care stimulează declanșatorul. 2. Fă dorința atrăgătoare. Modelează dorința. Nu acționezi pentru că ceva e bun pentru tine, ci pentru felul în care acțiunea respectivă te face să te simți. Mulți oameni eșuează nu pentru că obiceiul e dificil, ci pentru că obiceiul e plictisitor. Așadar, pentru a face obiceiurile bune să fie atrăgătoare, trebuie să-ți regândești limbajul interior, să-ți reformulezi discursul interior. De exemplu, în loc să spui trebuie să merg la sală, spune devin o persoană care are grijă de propriul corp. Apoi, folosește gruparea tentațiilor. Asociază noul obicei pe care vrei să-l instalezi cu ceva care îți place. De exemplu, te uiți pe Netflix doar atunci când mergi pe bandă. Sau asculți playlist-ul preferat doar în timp ce faci curățenie. Astfel, noul obicei se transformă în ceva ce abia aștepți să faci. 3. Fă răspunsul ușor. Reformularea reacției. Răspunsul este acțiunea, deși majoritatea confundăm răspunsul cu obiceiul. Dar, dacă acțiunea e dificilă, nu o vom face. În timp ce dacă acțiunea e ușoară, o facem pe negândite chiar. Așadar, sarcina noastră e să facem acțiunea corectă, ușoară și acțiunea greșită, dificilă. De exemplu, dacă vrei să mergi la sală dimineața, pregătește echipamentul de sport cu o seară înainte. Dacă vrei să mănânci sănătos, ține mâncarea sănătoasă la îndemână. Pentru a face obiceiurile negative mai dificile, scoate toate aparatele din priză, elimină mâncarea nesănătoasă din dulapuri și din frigider, șterge aplicații care te țin prea mult pe telefon. Sistemul tău ar trebui să facă acțiunile pozitive cel mai ușor de accesat și acțiunile negative cel mai greu de accesat. Și un ultim sfat. Folosește regula de 2 minute pentru obiceiurile bune. Orice obicei ar trebui să aibă inițial o versiune care durează mai puțin de 2 minute. De exemplu, treaba ta nu e să citești o carte, ci să citești o pagină. Sau, nu trebuie să mergi la alergat în fiecare dimineață, ci doar să încalți pantofii de alergat. Sau,
Nu trebuie să mănânci sănătos. Doar feliază un fruct. Toate acestea sunt acțiuni mici care îți iau mai puțin de 2 minute din timpul tău. 4. Fă recompensa satisfăcătoare. Modelarea recompensei. Creierul repetă ceea ce produce plăcere acum, nu mai târziu. De asta e atât de ușor să formăm obiceiuri negative, pentru că ele oferă recompensă imediată, eliberare de stres imediată, în timp ce recompensa pentru obiceiurile pozitive poate veni după săptămâni sau luni întregi. Creierul nostru nu e construit pentru a aștepta atât de mult, așa că e treaba noastră să asociem obiceiurile pozitive cu recompense imediate. Cum facem asta? Păi, prin monitorizarea progresului, sau sărbătorind micile victorii, sau marcând fiecare zi în calendar. Cu cât mai mult am parcurs, cu atât mai dificil ne va fi să renunțăm. Pe de altă parte, privitor la obiceiurile negative, din moment ce ele oferă recompensă imediată, treaba noastră e să le asociem disconfort imediat, să le facem rușinoase, să le facem costisitoare, să le facem inconfortabile. Cum? Folosind parteneri de angajament sau sancțiuni financiare sau să ne luăm angajamente public sau să facem contractul obiceiului. Dacă un obicei rău devine jenant, costisitor sau inconfortabil, vom putea renunța rapid la el. Dar iată o întrebare pe care nu și-o pune nimeni. Cum păstrezi noul obicei? Deseori oamenii se întreabă cât durează pentru a forma un obicei. 21 de zile sau 30 de zile? Nu. Un obicei se formează atunci când a fost repetat de suficiente ori. Repetiția contează cel mai mult. E ușor să începi un nou obicei. Ceea ce e cu adevărat dificil e să rămâi consecvent, pentru că în cele din urmă, orice obicei devine plictisitor, moment în care majoritatea oamenilor renunță. Nu din cauza dificultății, ci a plictiselii. Cheia e să rămânem în zona optimă, unde un obicei nu e nici prea dificil, nici prea ușor. Creierul iubește această stare. Și încă un pont, pe care multă lume îl sare. Fă o evaluare săptămânală și vezi ce funcționează sau ce nu funcționează sau ce trebuie modificat. Viața se schimbă în mod constant. Așadar, obiceiurile tale au nevoie să fie reevaluate și modificate. Dacă nu faci asta, e ușor să pierzi ceea ce te-ai străduit din greu să construiești.